Hei, dragilor, salutare și bine v-am găsit la un... Iar am pus un envy la iurea. La un nou episod de Minecraft. Acesta este altfel de... Este făcut pe o altă... Iar am pus. Pe o altă lume. Este o lume de Red vs Blue. Am vrut să creez un server, dar am creat unul de Red vs Blue din greșeală. Taci din gură. Și am făcut și ea e așa un pătrat pătrățos, fără masa de enchanting acolo, fără paturi, fără nu. Ea inițial are un chest în care... 2 secunde. Bine, rămâne... 2 secunde. Rămânem de unde am rămas. Reluăm de fapt. Alarmă. Ce alarmă? Stai așa că nu pot să te văd. Ce? Ce alarmă? Nu, du-te unde sunt eu. Cum face? Să vezi cum face. Ia uite. Stai să vezi. Se stinge. Mie nu mi-apare așa. Da, am uitat să-ți dau să dai limit la blocks. Gata. Un pad din cauza asta. Bă, gata, a apărut jumate din el. Da, îl văd și eu. Eu nu, de fapt, nu-l văd. Da, cum spuneam, această lume a fost creată pe un server. Am vrut să o creez... Uite, un creeper. Creeper! Ajutor! Creeper! Ești în creativ. Așa e. Haideți, monstri. Bine, taci. Până nu-ți vine vreun zombie. Ia-ți o torță. Bine. Nu strălucește când o țin în mână așa. Da, bine. Ce vreau să zic este că eu am creat pur și simplu o lumicică, o lume. Am vrut să creez o lume, Maria, taci din gură sau îți dau kick? Kick? Da, adică te dau afară, cum ar fi. Eu n-am pus un envy. Tânc. S-a deschis cartea, Da. m-am pus pe ea. Nu e normal? Ba da. Bine. Hai să mă pun. Ca să dispară ploaia asta. Da, chiar. Durează puțin. Doar că durează mult când nu te culci tu. Da, știu. Tâc. Eu am oprit ploaia oricum. La mine s-a oprit. Gata, nu s-a oprit. O să se oprească. Și cum spuneam, asta am făcut-o din greșeală și a rămas în memoria telefonului și m-am gândit să o fac după... Au luat foc scheleții. Ce? Scheleți? Ador să văd scheleți care iau foc. A murit unul acolo, în spatele meu. Creeper! Bună, creeperule! Uite, a murit unul aici, lângă mine, că văd 2 săgeți. Da, s-a dus să se bată cu un creeper. Și după ce am făcut asta, știam că n-am cum să mă descurc în survival pe toată asta, deci mai bine îmi iau toate lucrurile de aici, din creative. Aoleu, lasă-mă pace. Toate lucrurile în creative și după aia intru în survival. Poți să dau un creeperul ăsta. M-ai dat afară. Nu te-am dat afară. M-ai dat afară. E o eroare. În care creeper încercai tu să dai în asta? Da, în asta. Văd un Enderman. Da, și doi. 2? Mamă, de cât s-au spunat. Bă, da. Ia, pot să dau nume la o nicovală? Ia, vreau să dau nume la o nicovală. Ore de numesc A-N-V-I-L. Eu nu pot să-i copiez numele. Ia. A-L-E-X. Alex. Alexia. N-am făcut o nicovală cu numele de Alexia. Uite. Nu ți-am dat kick. Ba, mă tot dai afară. Nu, Maria, astea sunt erorile de Minecraft. Nu vrei să înțelegi. Nu merge. Bine, acum Mai îți scriu o dată, adresa IP, ce e așa de greu? Da, nu-mi place. Nu mai intru. Bine, nu mai intra. O să fac asta de unul singur. Na. Și acum vreau să-mi iau toate resursele. După... De obicei era un cufăr în care erau așa niște arcuri și niște săgeți. Bă, da, chiar așa nu știi să cauți un server? Am căutat.
Bine. După ce repornesc serverul, o să... De fapt, o să o fac fix de pe lumea de Minecraft. Că nu putem să dăm Bine, am 30 de luni. revenit. Ce 30 de luni? Am 30 de luni. Oh my god. Chiar ai 30 de luni. Știu că Maria este aia care spunea că de ce să-mi țin eu o lume degeaba și a dat de aplicația aia asta de pe care poți să-ți descarci o grămadă de lumi. Bine că sunt un creativ. Apropo, Picneand, aoleu, mor. Ce Sau pe mor? neant. Dar e față că nu poți să pui sub... Nu poți să pui sub... Nu poți să pui sub... Știu! Taci din... Nu poți să pui sub bedrock nimic. Nu n-am friends. Păi așteaptă, friends. Frate, care-i problema? Care-i problema ta? De ce vrei să-mi strici videoclipul? Atunci o să fac o tură. În ăla. Și inițial, cum spuneam, era așa o dasa când țineai apăsat și zburau două arcuri, puteai să iei arcuri și săgeți de aici. Eu am umplut cu săgeții de-astea, de poison sau de altceva, pentru că erau doar săgeți normale. Ca să nu fie de trișat, erau doar normale. O să fac două. Fă un tur. O să se audă. Ce o să se Am audă? plecat. Da, Maria s-a dus pe lumea cu caruselul, cu chestia aia din primul episod de la cealaltă serie. Ce minereu, n-am uitat niciun minereu. Nu mi s-a mărit bara de când mi-am luat telefonul nou. Yay! Și pun aici minereuri. Renville, să ne facem. Tu trece la. Și o să-mi fac și un coș de gunoi. O să pun o să facem coșul de gunoi împreună ca să nu... Pentru cei care nu știu să joace Minecraft foarte bine la partea cu... Taci, Maria, la partea cu redstone. O să fie... Bine. Și partea... Aoleu. Bine, o să dau așa. De ce fuge vagonul? Pentru că sunt prea multe viraje și tu cum vrei să stai într-un vagon care tot timpul te zdruncină. Doar să pună de la o șină de aia care te zdrangăne în stânga și în dreapta pe acolo că te-a aruncat din vagon cu toate virajele alea. Da, de partea cu redstone venim să ne luăm... Mamă, de ce mare e chestia asta? De obicei redstone nu vine aici cu una mai... Da. Dropperul trage cu iteme. Ba nu, le aruncă sub forma aceasta. Uite așa. Față de dispenser care trage cu iteme. O să facem imediat un test. Ne trebuie niște comparatoare, niște repeatere și dropperul, dispenserul. Niciodată nu reușesc să le țin minte numele. Și un lever. Am uitat să iau un lever. Unde e leverul? Lever. Unul aici. Un dropper aici. Asta e dispenser. Ăla și ăla e tot dispenser. Pun un dropper aici. Mă duc să iau două săgeți. Și cu ce să iau? Hai să iau așa, una cu poison și una de instant damage. Să eliberez calea pentru împușcat. În ăsta bag una așa și în ăsta bag una așa. Și când o să dau, fiți atenți. Am pus două dispensere. Am uitat să pun și un dropper. Acum să-mi iau săgețile pentru test înapoi. Bine. Am cu listul. Și uitați. Acesta este de la dropper și aceea este de la dispenser. Aceasta este diferența.
Alo, lagul. O să tragă la fiecare semnal de redstone și ca să tragă în continuare... Ia să vedem... Dropper. Îmi trebuie dropper. Punem așa un aparat de ăsta, așa, un dropper, un dispenser, cum o fi. Punem un bloc și din acest... cum te cheamă? Dropper. Băgăm un comparator și din comparator... nu. Din comparator iese un repeater. Și din repeater vine așa un firișor și acum pâlpâie. Dar eu vreau să tragă, să arunce itemele, deci pentru asta mai trage unul. Alo? Nu tragi? Ia. Am băgat ceva greșit. Da, aici trebuia să mai pun un repeater. Tlip, tip. Ați văzut? Și dacă eu voi sparge această instalație, o fac mai simplă, ceva. Te-am activat pe tine. Dacă bag aceste lucruri, el doar o să pâlpâie că este ceva în interior. Dacă voi băga și acest repeater, le va și arunca. Ei, asta vreau eu, să vi le arunce. Acum o să fac curățenie și mă duc să aleg. Între timp se face noapte, trebuie să mă bag în pat și am spart toate paturile. De asta o să am nevoie de un test. Bed. Boc. Aoleu, am pus 2 paturi. Bine, acum că e zi și jucăm un single player, această serie cred că o voi juca un single player, că Sebi nu-i plac lumile de Red vs Blue, că nu are ce să facă în... Am pus-o greșit. În aceste lumi. Uite așa la bedrock. Că nu are ce să facă în aceste lumi și nu prea joacă pe lumi de Red vs Blue și de Bă, da, nu poți și tu să stai cum te pun. Cum vreau eu să stai. Uite, așa. În sfârșit. Aoleu, am uitat să-mi iau grass blocks. Unde sunt grass blocuri? Blocuri grasuțe. Așa. Pentru că voi avea nevoie să astup. Hello, lagul. Bine. Și în acest, cum îi spunea, dropper, putem să fac așa ca să fie mai ușor, vom băga un hopper și din hopper încă un hopper. Iar apoi începe instalația de redstone. Ne urcăm aici, punem un bloc și astupăm. Aici va fi simplu. Unul de ăsta aici și cred că am greșit-o. Trebuia să mai sap așa niște blocuri. Și aici mai bag un repeater din care iese acest semnal. Și acest semnal îl duc până aici unde va intra în comparator. Și de fiecare dată când voi trage cu ceva, va arunca în această lavă și va arde acel item. Imediat ce itemele ard, papa, nu mai sunt. Și am uitat să-mi iau sign-uri. Las că mele iau acum. Ia, un sign. Unde ești? Nu era aici, era aici. Bine, un sign și nu mai avem nevoie de lava bucket. Ce vreau să mai fac? Sticlă. Ca să nu pic. Că atunci când o să trec lumea în survival, poate vine cineva așa, pum, și bagă. Cu moartea pe joc. Și așa se vor putea uita și cum itemele se duc. Adică
Am uitat să pun sign-urile. Pentru ce le-am adus aici, băi, nene? Și vreau să scriu. Mi-e rău și tot e virtual. De gâunui. Nu. Hai să scriu undeva mai jos. Uite așa. Mai auzi? Da. Au! Nu mai da pumni în nas. Ce vreau să zic? A, da. G-O-ș de G-U-N-O-I. Coș de gunoi. Coș de gunoi? Da. Și aici bag așa Tare, coș de gunoi. ce vreau eu să pice, să fie aruncat și deja auzim. Puc, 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 puc. Și putem să ne și uităm cum le aruncă. Se duc în lavă și dispar. A trecut pe iarbă. Puteai să folosești și chest. Că mergea. Da. Bună idee. Dar mai bine ăla, că seamănă mai mult cu un coș. Da, știu. Asta Și a ca fost să turul. ascundem un pic marca, voi scrie peste tot. Coș de gunoi. C-O-ș de G-U-N-O-I. Coș de gunoi. Ce arunci? Cum a început să arunce iarba? Să schimbe itemele. În ăsta nu mai e nimic. Nu, nici în dropper. Bine, i-am zis corect. Coș de... că am scris prea sus. Un friends, eu și server is full. Da, pentru că este al tău. Dar nu înțeleg de ce nu ți apare ție lumea mea. C-O-ș coș de G Ei, fum. N Gunoi. coș de gunoi. Ca să mascăm așa puțin Da, da, mai aspect, bine să să arate într-un fel mai... Da, Da. bine. Știi de ce, nu? Te-ai dat prea mult în caruselul virtual. Da, oi carusel. Fie în montai rus. Montaiu. Și acum scriem așa, iarăși. C-O-ș D G un... Îmi scriu corect? Cum apare acum. Vreau și eu să arăt cum apare într-o direcție. Ia stai așa. Mă întorc așa și dau click. Și ne uităm cum o să apară pe sign-ul din... de acolo. De pe hopper. Bine. C-O-ș D-E G-U-N-O-I. Coș de gunoi. Uite așa. Și de fiecare dată când cineva are gunoi, poc, vine, bagă așa, bagă și după ce bagă poate să uită cum le aruncă dropper-ul. Dropper? E dropper? Aoleu! Cel mai mare dușman în Minecraft al youtuberilor. Ploaia. Aoleu! Ne vedem după ce se termină ploaia. Bine, acum că am făcut nanici că s-a potolit ploaia și s-au umplut de monștri. De ce? Habar n-am. Ia, tu ce ești, pui? Ia, du-te tu în neant, hai bă, du-te în neant. Hai bă, treci în neant. Te trec eu? Sau te duci tu, mini puiuță? Era să zici treant. Treci. Aoleu, nu vor. Bine, dar dacă găsesc pe vreunul iarăși așa să se uite așa în neant, puf, poc una și pe... Ia, uite, tu te duci din nou acolo. Tuc, tuc, tuc. A băgat de aici. Și nu poate să dea respawn. Ia. Nu. Stăm aici. Uite așa. Poc. Trup, trup. Bă, cine a pus asta aici? Eu știu că am făcut... Bine, acum chiar că am inventarul curat. De aici. E gol. Diamante. Ia, că uite, că la asta nu m-am gândit.
M-ai fi gândit eu la multe pentru viitorul. Și n-am luat nimic. 2 secunde să trec în tot bloc. Hai să începem. Building terrain, tra la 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 la. Hai mai repede, mai repede, mai repede. Bun. Și hai bă, încărcați ceancurile alea. Știi chestia neagră din jurul bazei mele? Era gaura către neant. Și acum ce vreau să fac? Era următorul lucru. Mă umplu cu diamante. Tuc, tuc. Astea nu-s diamante, alea-s bricks. Cred că am dat de... Iar am făcut o prostie. Șarcăule. N-am nevoie de șarcăule. Da. Acum poate că apar așa puține diamante. Dar dacă te uiți aici, o grămadă și aici paturi. Și începem să le punem. Lemnele nu o să fie o problemă. Pentru că o să fac o plantație. Punem diamantele și facem plantație imediat. Având în vedere că în acest chest am și câțiva saplings, da, hai să mă duc să-i plantez. Tic, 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 gata. Ei o să crească copăcii mari. Și imediat revenim. M-am gândit să fac și un portal către Nether și să-l pun la înălțime ca să nu au tot timpul cum bâzâie portalul. Că portalul bâzâie rău. Deci m-am gândit să fac portalul la o înălțime ceva mai mare. Și eu o să fac asta, o să fac și un stâlp după model. Ne vedem după ce fac ceva. Și am făcut și portalul. Și în curând va trebui să dau sunetul un pic mai încet, că mă cam calcă pe nervi. Sunetul doar momentan trebuie să fie la 100%. Dau o fugă până jos. Ia, îl mai auzim? 1, 2, 3, 4. Nu, l-auzim, de ce? Bine. Voi mai avea nevoie de blocurile roșu și albastru și de scări. Scăricele. Și urmează să pun scările tot așa off camera. Bine. Am făcut și scara până sus. Și acum nu mai este decât să pun pe lateraluri niște blocuri, deoarece se cade foarte ușor. Și dacă în survival ajungi undeva gen aici sus, undeva aici să zicem, și zici, uite cât de puțin mai am, urc, și ți-ai rupt picioarele. Nu? Și o să continui acum să fac turnulețul. Hai mai repede. Cred că mi-a luat mai puțin decât să... Cred că asta o să-mi ia mai puțin decât să... Cum să zic? Să fac tot turnulețul ăla cu platformă, cu tot pilonul ăsta, cu tot cu platformă. Sigur o să-mi ia mai puțin, doar că dacă număr și pilonul ăsta și ăla care urmează să fie în partea aia și scările, o să fie cam mult. O să depășesc, pentru că fac un pilon dublu. Pilon dublu și... uite de ce nu puteam să zbor. Și ne vedem cu cealaltă parte făcută deja.
Având în vedere că roșu de pe partea asta se potrivește și cu lapisul, dar și cu această culoare de la blocul de emerald. M-am gândit să fac un pic așa, un pic așa. Ia. Din când în când nimerim câte unul pe verde. Și mă duc sus. Ce viteză are ea. Cea mai rapidă metodă de urcascările. Iar acest portal îl vom testa în episodul următor. În acest episod mai vreau să facem... Nu! O capcană pentru mobi. Că dacă vor să intre să o pățească. Inteligența lor artificială nu le permite să își dea seama de vreo capcană sau nu. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aveți voi o idee cum dacă zboară niște săgeți în sus? Că mă gândeam să pun așa niște dispensere și când vin pium, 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 și până să treacă să moară. Cum ar veni. Am să fac testul cu un zombie și un sătean. Deci îmi vor trebui ouă. Sătean. Da, știu. Un zombie. Un dispenser. Drop. Dispenser? Ăsta e dispenser? Da, ăsta e dispenser. Și pressure plate. Ei, na, diamond legs. Și începem cu demolatul. Și vom pune aceste gurițe în sus. Poc, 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 poc. Cu shift-ul. Și cu shift pentru cei care joacă. Nu! Am făcut o prostie. Nu? Nu? Da? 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 Deci trebuie să dau click de sus. O să-mi ia ceva, deci vă aștept imediat. Acum această zonă este gata de lansat săgeți cu ea. Trebuie să-i pun niște săgeți. Deci, stai așa să nu le număr. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 9, cu 9, 18 cu 21. Bine. Nu cred că am zis corect. Imediat. După ce le pun. Să-i dăm drumul la test. Aoleu, nu. Bine, cum ziceam, e timpul pentru test. Ne ducem la acest sătean și ne uităm la el. Hai să-i dăm una. El încearcă să sară, doar că niciun jucător de Minecraft nu poate să sară la mai mult de un bloc. Pentru că aici eu am un bloc și jumătate. I-am făcut așa, i-am pus un slab ca să poată să-l vadă zombiul pe care o să-l pun. Au crescut copacei. Mai bine nu alegeam oak normal. Ce e acolo rolt în flash? Un zombie nemurt care alergă după un... are cască. Mamă, cred că asta va fi un fel de marker de hartă dita mai turnul. De ce au crescut atât de mici ăștia și cât de mari au crescut ăilalți? Da. Maria a făcut un server numit Veniți la cel mai mare tur, în care ea vrea să atragă niște... Bine, Maria. În care vrea să atragă cât mai mulți... firar. Bună, Ștefan! N-a murit. Firar. Încă unul de puneți-vă vagoane și duceți-vă la cel mai mare tur. Bine, mai punem un zombie. Bună, 6.
Bine, mai încercăm o dată. De data asta, de fapt, cred că e imposibil să iau toate săgețile fără să fug altele. Oricum, alea vor fi în continuare alimentate. Eu vreau să mai pun încă. Vreau să mai pun câteva. Ana Margarinda. Margarinda. Ana. Margarinda, da. După ce terminăm aici cu testul ăsta, dacă este bine, este excelent. La fel cum zombii sunt atrași de sateri, vor fi atrași de jucătorii de Minecraft pe survival. Bine. Caut odată dropere, dispensere de fapt, că dispenserele trag. Dispenser, așa, și trebuie un stack ca lumea. Ia uite, poc. Și dacă vreau să pun, și îmi trebuie 6. Hai că îmi iau 4 și după aia îmi iau încă 2. Nu știu, Toma. Ce săgeată e asta? Am pus... Bine, Toma. Tu nu vezi că eu înregistrez, Toma? Da. Ori am dat eu pe lângă, ori am făcut o prostie. Bine, punem aici... Băi, da, pune... dat. Nu. Care am dat? Nu le cred. Poc. Și... Nu. Cealaltă direcție. De aici. 7. Bine, mă duc să fac nani. Mie că... Unde-i patul? De ce tot timpul îmi dispare patul? Uite pat. Dormim puțin și după aia ne ducem să încheiem testul. Dăm o fugă, încheiem testul. Aoleu. Că dacă reușește să bată un zombie care are 20 de viață... Hai că pun săgețile off. Bine, acum este timpul să începem. Spawn zombie și... Ah, Firar, tu erai de ăsta care deja... Nu înțeleg ăsta, de ce nu... Se mișcă prea mult săteanul și nu o să... Ai, bă, pe bune? Na. Ca să te scap de dureri. Nu trebuia să iau pe aici. Aici? Primul de sus, Marian. Nu, de aici. Tac. 12:59 și de ce tot sparg? Să vreau. Ce e asta? Ce ești? Tu ești sătean. Îți place la librărie, nu? Dar asta nu e librărie, e zona de enchanting. Și ne-am dat seama că nu ne iese. Și, dragilor, nu ne-a ieșit. Deci va trebui să găsim o altă metodă ca mobii ce fac? Să nu ne poată ataca în episodul următor din din această serie. Numai bine vă urez. Pa, pa. Ca să poată să... Și dacă v-a plăcut, nu ezitați să-mi dați un like sau un subscribe sau un comentariu în care puteți să-mi spuneți într-un fel cum să fac acel lucru. Numai bine vă urez. Și vă aștept la următorul episod din această lume. Această serie se va numi
nu Minecraft cu amicii, cum e cealaltă, se va numi... Cum să se numească? 2 secunde. Se va numi Minecraft cu Alex. Yay! În următorul episod din Minecraft cu Alex, sper să-l vizionați. Numai bine vă urez. Pa, pa!